continuăm să vorbim despre anemii hipocrome microcitare și pentru prima oară haideți să ne amintim care sunt cauzele care duc la o anemie hipocromă microcitară. Și dacă vă amintiți formula memotehnică CTSF, fiecare literă stă pentru C-ul pentru anemiile din bolile inflamatorii cronice, T-ul pentru talasemie, S-ul pentru anemie sideroblastică, iar F-ul pentru deficiența de fier. Și aș vrea să începem acest filmuleț cu o parte mică de diagnostic diferențial dintre acestea, pentru că am făcut o mică mare gafă în filmulețul trecut și aș vrea să corectăm. Poate și toată lumea deja știe cum este fierul seric într-o anemie din bolile inflamatorii cronice sau, dacă nu știe, îi zic eu acum și probabil o să se țină minte pentru că suntem oameni și cel mai ușor ținem minte greșelile altora. Deci, haideți să vedem încă o dată partea de diagnostic diferențial și anume cum este V-ul în fiecare dintre aceste anemii. Păi, V-ul este scăzut în anemia prin deficit de fier, este normal sau la limita inferioară, anormal într-o anemie din bolile inflamatorii cronice, iar în talasemie este mult scăzut pentru nivelul de anemie, pentru nivelul de hemoglobină, da? În anemia sideroblastică este scăzut dacă vorbim despre anemia sideroblastică ereditară, dar o să revenim astăzi la ideea că într-o anemie sideroblastică dobândită, V-ul poate să fie crescut, în special dacă vorbim despre un sindrom mielodisplasic. Ok, haideți să vorbim acum despre fierul seric, CTLF-ul și feritina. Păi, în anemia prin deficit de fier, fierul seric o să fie scăzut, CTLF-ul va fi crescut, iar feritina va fi și ea scăzută. Și cum am zis, în oglindă, invers, în anemia din bolile inflamatorii cronice, CTLF-ul va fi scăzut, iar feritina va fi crescută. Ce se întâmplă însă cu fierul seric? Fierul seric în anemie din bolile inflamatorii cronice este și el scăzut. Și de ce este scăzut? O să sar câteva etape ca să ajung undeva aici, dar o să zic și acum la începutul filmulețului că într-o anemie din bolile inflamatorii cronice crește hepcidina. Dacă crește hepcidina, ce înseamnă asta? Că se blochează fierul în depozite și se blochează de asemenea și absorbția fierului. Deci, de unde să avem noi fier în circulație? Păi nu avem, pentru că tot fierul este blocat și de asemenea este blocată și absorbția. Deci, ar fi logic să fi zis că fierul seric scade. Deci, vă rog să țineți minte că într-o anemie din boli inflamatorii cronice, fierul seric scade. Da? Ok, haideți să continuăm cu celelalte anemii. Deci, în talasemie, toți acești parametri sunt normali. După care, în anemia sideroblastică, cum am zis, fierul seric este crescut, CTLF-ul este normal, iar feritina este și ea crescută. Ok, foarte bine. Acum că am lămurit aceste aspecte, putem să continuăm să vorbim despre anemiile hipocrome microcitare. Și voiam să mai spun, să mai fac încă o remarcă că, cu toate că talasemiile există în cumar, da, acestea parcă nu sunt incluse în tematica noastră de rezi și atunci o să vorbim doar despre anemiile din bolile inflamatorii cronice și anemia sideroblastică. Bine, începem cu anemia din bolile inflamatorii cronice. Aceasta este una dintre cele mai frecvente anemii, atenție, una dintre cele mai frecvente, nu cea mai frecventă, da? Și în special se întâlnește la pacienții spitalizați, da? Și în cumar o să găsim o înșiruire de boli în care poate să fie găsită această anemie. Ca să le reținem mai ușor, am creat eu o formulă memotehnică și aceasta este bilan. Bilan. De la ce vine bilan? Păi, poate careva din voi știți pe Dima Bilan, cel care a câștigat Eurovision în 2008 cu piesa Believe, o piesă, nu știu, care poate să fie inclusă în playlistul pentru Rezi. Deci, anyway, Bilan este un nume de familie, dacă vreți sau nu să vă amintiți de Dima Bilan. Ok, și haideți să vedem pentru ce stă fiecare literă. B-ul stă pentru boala Crohn, I stă pentru infecție cronică. Ce infecție cronică este foarte frecventă în România? Păi, bineînțeles, TBC-ul, da? Tuberculoza, L-ul stă pentru LES. Deci, lupusul eritematoz sistemic, A stă pentru artrita reumatoidă. Și vă rog să îmi țineți minte că lângă artrita reumatoidă am pus o boală care seamănă doar la nume, da? Am pus polimialgia,
reumatică. Da? Să ținem minte că este și polimialgie reumatică, iar N-ul vine de la neoplazie. Și o mică remarcă aici, în cumar nu scrie neoplazie, scrie boală malignă, dacă credeți că este important de specificat. Eu am scris neoplazie pentru ca să-mi iasă mie formula, da? Deci, boala infecția cronică, cum ar fi TBC-ul, în lupus, în artrita reumatoidă, în polimialgia reumatică și în bolile maligne. Ok, și haideți să vorbim acum despre mecanismul fisiopatologic pe care l-am amintit la începutul filmulețului, da? Și anume că în bolile inflamatorii cronice o să ne crească hepcidina. Și am zis că hepcidina este o proteină secretată de ficat care crește în momentul când avem o inflamație sau o infecție. Și ca să ne amintim ce citochină este responsabilă de apreglarea hepcidinei, m-am gândit așa, în organismul nostru este o citochină care stă mereu de 6, pentru că atunci când în interiorul organismului nostru intră un microb, ceva microorganism, bacterie, virus, aceasta o să determine creșterea de hepcidină, da? Și ce citochină stă de 6? Bineînțeles, interleuchina 6, care este foarte potentă în a determina apreglarea hepcidinei. Ok. De asemenea, foarte important aici, se pare că dozarea de hepcidină ar fi foarte utilă pentru a face diagnostic diferențial între anemia din deficit feric, din deficit de fier și anemia din bolile inflamatorii cronice. Doar că nu știu dacă se face, anyway, bine de reținut că ar fi utilă. Ok, haideți să vedem paraclinic. Păi, ca să ne amintim paraclinic este foarte ușor dacă îți amintești acest tabel, doar că în toată splendoarea lui, cu toate rândurile, da? Și anume trebuie să ne mai amintim și cum este fierul în măduvă și cum este fierul în eritroblaști. Dar până ajungem acolo, haideți să folosim detaliile pe care le avem și anume, într-o anemie din bolile inflamatorii cronice, o să avem așa, fierul seric și CTLF-ul scăzut, da? După care, feritina o să fie crescută. Feritina crescută. Alte chestii, am zis că ne referim la fierul din măduvă. Deci, fierul măduvă o să avem din abundență, bineînțeles, pentru că în măduvă tot avem depozite de fier, da? Dar, ce se întâmplă cu fierul din eritroblaști? Acesta este scăzut sau chiar absent. Și încă o chestie pe care vreau să ne amintim este că fierul din măduvă se colorează cu ajutorul colorației Pearls. Ok, cred că v-am stresat foarte mult cu această colorație. Haideți să continuăm și să vorbim despre managementul anemiei din bolile inflamatorii cronice și probabil nu este o surpriză că această anemie nu răspunde la administrarea de fier oral. Da? Dar, cum o să managerăm această anemie? Păi, o să tratăm cauza. Da? Și cauza, am zis că sunt toate cele 5+1, deci 6 anemii, 6 boli pe care ar trebui să le căutăm și să le tratăm. De asemenea, unele anemii pot să răspundă totuși la administrarea de fier injectabil, deci nu oral, injectabil. Ok? Și de asemenea putem să administrăm eritropoietină recombinată. Așa, în ce cazuri se administrează eritropoietina? Păi, în bolile renale, de asemenea poate să fie administrată în unele cazuri de artrită reumatoidă și de asemenea în unele cazuri de boală intestinală inflamatorie, da? Ok, deci aceasta am avut de spus despre anemia din bolile inflamatorii cronice. Următoarea anemie pe care o să o discutăm este anemia sideroblastică. Deci, anemia sideroblastică. Și există 4 chestii pe care trebuie să ne le amintim despre această anemie. Și care sunt acestea? Pentru ca să nu le uităm, am creat o formulă memotehnică și anume RHSF. Deci, dacă vă amintiți CTSF, aici este RHSF și acum chiar este ceva SF pentru că e doar din capul meu, RHSF. Ok, haideți să vedem ce înseamnă fiecare literă.
R-ul stă pentru anemie refractară. Deci, anemia sideroblastică este o anemie foarte refractară. H-ul este H mic, da? Vine de la hipocrom, da? Deci, pe frotiul de sânge periferic o să găsim un număr variabil de celule roșii, da? Eritrocite hipocrome. S-ul vine de la sideroblaști. Sideroblaști și de care inelari. Sideroblaștii inelari pun diagnosticul de anemie sideroblastică și F-ul vine tot de la fier, care este crescut, da? Și vedem aici că fierul seric într-o anemie sideroblastică este crescut. Ok, foarte bine. Haideți să vedem, să vorbim un pic despre etiopatogenie și această boală poate să fie ereditară sau dobândită. În cazul în care este ereditară, da? Când se moștenește, se moștenește în două feluri. Poate să fie moștenită ca boală X-linkată sau poate să fie moștenită ca boală autozomal recesivă, da? Recesivă. Ok. Și în cazul când este X-linkată, este transmisă de femei, bineînțeles, și avem o anumită enzimă care are o structură alterată și anume delta-ala sintetază. Această enzimă este o enzimă care participă la formarea hemului în primul pas, cel mai deasupra, în sinteza de hem, este implicată această enzimă. Și de asemenea, ea este o enzimă piridoxin dependentă, deci folosește B6 și e foarte important de ținut minte acest B6 pentru că o să revin imediat la el. Și de asemenea puteți să țineți minte că în aceste două anemii avem deci interleuchina 6 dacă vorbim despre anemia din bolile inflamatorii cronice și avem B6 dacă vorbim despre anemia sideroblastică. Ok, haideți acum să vorbim despre anemia sideroblastică dobândită, da? Păi, poate să fie dobândită într-o serie de cazuri și pentru a reține mult mai ușor am creat o formulă memotehnică și anume Miss Lia, da? Miss Lia pentru ce stă fiecare literă? Păi, M stă pentru sindroamele mieloproliferative. S-ul stă pentru toxicitatea saturnină, da? Deci o toxicitate dată de plumb. L-ul stă pentru leucemia mieloidă. I-ul stă pentru un medicament și anume medicamentul se numește izoniazidă. A-ul stă pentru abuzul de alcool. Deci acestea sunt cauzele dobândite de anemie sideroblastică. Și acum urmează acel moment când te gândești că am terminat de vorbit despre aceste anemii. De fapt, nu am terminat pentru că mai există încă câteva cauze care duc la dobândirea anemiei sideroblastice și care sunt: A-ul vine de la artrita reumatoidă. Deci, o asemănare că în artrita reumatoidă putem să avem o anemie care este dezvoltată pe fondul bolii cronice sau putem să avem și o anemie sideroblastică. Deci, artrita reumatoidă, C-ul vine de la carcinome, M-ul vine de la anemie iar H-ul vine de la anemia hemolitică. Ok, deci acestea sunt toate cauzele dobândite. Eu aș mai adăuga și deficiența de B6, dar nu este scrisă în cumar, deci nu am adăugat. Ok, foarte bine, haideți să vorbim ce vedem paraclinic. Păi, paraclinic la un pacient cu anemie sideroblastică am zis că o să explorăm măduva și ce o să vedem în măduvă? O să vedem sideroblaști inelari. Sideroblaști inelari. Și haideți să vedem cum arată acești sideroblaști. Deci, avem un nucleu, pentru că celulele sunt încă în măduvă, da? Mă refer la celulele roșii și încă sunt nucleate. Și avem fierul seric care se acumulează în mitocondrii și formează în jurul nucleului această inelă, această coroană de deci dă un aspect inelar acestui sideroblast. Și încă o dată se colorează iarăși cu colorația Peirce pentru a pune în evidență fierul. Ok, foarte bine, iar în cazul în care o să facem un frotiu,
Ce ne așteptăm să găsim pe frotiu? Păi este o anemie hipocromă microcitară. Bineînțeles că celulele o să fie, ne așteptăm să găsim celule mici și puțin colorate și de asemenea, dacă vorbim despre o anemie dobândită, atunci putem să ne așteptăm că o să avem un dimorfism pe frotiu. Ok, foarte bine. Haideți să vedem cum se tratează o anemie sideroblastică. Păi, în Cumar nu sunt scrise foarte multe, dar haideți să vedem ce sunt scrise. Păi, în primul rând, înlăturăm cauza. Și care ar putea fi cauzele? Păi ar putea să fie izoniazida, de exemplu, da? Înlăturăm medicamentul sau ar putea să fie alcoolul, da? Alcool. Deci, dacă înlăturăm cauza, posibil ca această anemie să se amelioreze. După care, la unii pacienți, se pare că administrarea de B6 pare a fi de ajutor. Și la unii pacienți se administrează și acid folic, pentru că se pare că acidul folic, deficiența de acid folic se asociază cu anemia sideroblastică. Ok, deci acesta a fost scris în Cumar despre managementul unei anemii sideroblastice și aș vrea pe final să mai vorbim și despre anemiile normocitare normocrome, da? Deci, normocromă, normocitară. Și vom vorbi în special care sunt cauzele care duc la această anemie. Păi avem o hemoragie acută sau avem tot felul de boli. Și de care feluri sunt aceste boli? Păi pot să fie o boală cronică, da, pentru că am spus că într-o boală inflamatorie cronică, la început este posibil ca să avem o anemie normocromă normocitară și mai apoi, cu trecerea timpului, să ajungem la o anemie hipocromă microcitară. Ok, după care o să o găsim în niște boli endocrine și boli hematologice. Pentru a reține care sunt bolile endocrine, în Cumar sunt scrise 3 tipuri și toate sunt cu hipo. Deci avem hipopituitarism, da? Hipotiroidism și hipoadrenalism. Ok. Și care sunt bolile hematologice care duc la anemie normocromă normocitară? Sunt anemia plastică și anemia, unele anemii hemolitice, da? Deci, în unele anemii hemolitice putem să avem o anemie normocromă normocitară. Vă mulțumesc pentru că ați vizionat acest episod și vă rog să mă susțineți prin abonarea la acest canal și pentru a menține vizibilitatea acestui filmuleț puteți să dați și un like. Vă mulțumesc!